Alb, roșu sau rozie, vinurile noastre au fost apreciate în cadrul celei de-a 19-a ediție a vernisajului vinului care s-a desfășurat la Palatul Republicii. Evenimentul promovează an de an producătorii autohtoni, dar și consumul moderat și responsabil de vinuri. Este a 19-a ediție și eu consider că este o oportunitate extraordinară pentru toți producătorii, inclusiv și pentru cei mici și noi, să-și demonstreze talentele sale. Eu vreau să spun că am vizitat practic toți producătorii de la această expoziție, la acest vernisaj. Toate vinurile sunt de o calitate absolut inedită. Drept dovadă, noi avem peste 5.000 de medale, peste 450 de medale de aur. Să știți că când merg în afara țării, iau cu mine mierii de albini, iau nuci și iau vinurile din Republica Moldova. Astea sunt în pachetele Ministerului Agriculturii și din câte cunosc la toate celelalte ministerii sunt la fel în aceleași pachete, asta promovăm peste tot. Cred că avem peste 2.000 de vizitatori. Evenimentul de astăzi, vernisajul vinului, are un slogan foarte interesant, dor de vin primăvaratic. Scopul acestui eveniment de fiecare dată este educarea consumului moderat și responsabil al vinului. De cât timp activați în domeniul vinificației și cât de importante sunt aceste evenimente pentru vinificatori? Eu personal activez de 12 ani, dar e o afacere de familie, tatăl meu activează de 40 de ani și considerăm că da, astfel de evenimente sunt importante pentru noi. Prima dată am avut ocazia să vedem cum ele se petrec, probabil 10-11 ani în urmă, în Statele Unite. Vizitatorii spun că chiar dacă au avut ocazia să guste vinuri fabricate și în alte țări, totuși cele moldovenești rămân a fi cele mai dragi sufletului. Cum apreciați vinurile fabricate în Moldova? Le apreciez foarte bine. Sunt amator vinurilor moldovenești. Am avut ocazia să gust și vinuri franceze, italiene, dar pentru suflet le simt mai aproape, vinurile moldovenești. Dar evenimentele de această categorie considerați că sunt importante pentru vinificatorii noștri? Foarte importante. Și nu doar pentru vinificatori, dar pentru piața noastră, pentru consumatori. Deci eu consider că este unul dintre cele mai importante evenimente care dezvoltă cultura viniculă, dezvoltă cultura consumului corect, responsabil de vin. Oaspeții vernisajului de primăvară au avut posibilitatea să descopere o gamă largă de vinuri participând la degustări în cadrul evenimentului, dar și-au făcut parte la importanta inițiativă de promovare și susținere a vinurilor create de producătorii din Moldova. La această ediție au fost prezenți peste 65 de vinificatori care și-au italat roadele muncii atât noile lansări, cât și vinurile de colecție, aproximativ 200 de vinuri de sezon, albe și roze. We'll be right back.